Mi-am pierdut memoria total. Total. Fiind om de știință, eu nu prea cred sau nu prea credeam. Mi-am văzut până și gradele de pe umăr și uniformă și cascheta. Am văzut cum îi duceam pe toți, cum îi urcam în trenuri. Întoarce mașina că eu mă duc acasă. Nu te duci înainte. Întoarce mașina că eu vreau să merg acasă. Am pus mâna pe cabala, n-am simțit nimic. În momentul în care am mers spre o altă carte, Povestea Arhanghelului Mihail, m-a electrocutat. În momentul în care m-am îmbrățișat pe mine, am simțit că mă rup toată bucăți. Dar bucăți ca și celule. A intervenit blackout, total. 3 săptămâni am stat într-un fotoliu. Toată lumea mi-a spus că am venit dintr-un păcat. Am fost adoptată, am aflat foarte târziu. De fapt, eu am fost un copil foarte neiubit. Poate o să mă credeți, poate nu, cartea a fost dictată. Mi-a fost dictată. Podcast pentru suflete se naște din dorul de acasă. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou episod din podcast pentru suflete. Acest episod este cu totul și cu totul special pentru că alături de mine este doamna Gloria Stein, care a scris o carte mult iubită în întreaga lume, care se numește Între două lumi. Gloria, bună seara! Bună seara! Țin în mână o carte, nu doar că foarte voluminoasă, foarte grea, însă vreau să știu de la bun început de ce este atât de mare această carte. De ce este atât de mare? Cartea a fost, pentru început, cartea a fost mult mai mare, dar s-a mai tăiat în editură. Am zis să lăsăm loc și pentru partea a doua. Da, acolo, pe prima pagină, sau așa, este o dedicație pentru tine. Și sper să fie exact. Eu nu te cunosc pe tine personal, nu? Și sper să fi lămurit o oarecare, sau măcar să-ți ajungă acolo la sufletel. Mulțumesc! Deci, de ce? Povestea din carte este mult mai lungă de atât, dar va fi o continuare. Și cu editura cu care s-a lucrat înainte, s-a lăsat loc și pentru partea a doua. Ce prezintă cartea și de ce e atât de mare? Este o poveste de dragoste, să zicem fantezie, dar cu mici părți din realitate. Și acea carte, aș vrea să cred, cine va pune mâna, și nu numai mâna, și își va deschide și sufletul în carte, va avea o mare surpriză. Și toată lumea mă întreabă, bun, și ce urmează? Bun, toată lumea te întreabă ce urmează după ce au citit cartea. După ce au citit cartea. Da. Am o prietenă zilele trecute, a terminat-o în 2 zile. În 2 zile? În 2 zile. Și a luat liber. Nu și-a luat niciun liber, a fost într-un weekend, a început-o să o citească undeva dimineața la cafea, seara s-a dus la culcare, s-a trezit peste noapte și a zis, stai puțin că Marta a avut un coșmar și a căzut în iad. S-a trezit și a început să o citească și până a doua zi, seara, duminică, a terminat-o. Da, felicitări prietenei tale, pentru că văd că nu există ilustrații prin carte, din ce am răsfoit. Și ce e... Nu vreau să spun, cartea este foarte ușor de citit, nu există termeni medicali sau mai știu eu. Cartea este o carte spirituală. Și este foarte ușor de citit pentru că sunt foarte multe dialoguri. Revenim imediat la povestea acestei cărți Între două lumi. Până atunci vreau să le mulțumesc tuturor celor care au devenit membri, susținători, sponsori sau VIP ai canalului Podcast pentru Suflete. Vă spunem de la bun început că nu prezentăm adevăruri absolute. În acest podcast este ca un disclaimer, nu vorbim despre persoane sau situații reale, motiv pentru care vă rugăm să discerneți toată informația pe care o primiți cu mult drag în fiecare sâmbătă și marți la ora 20. Gloria,
Uite, eu țin în mână această capodoperă și îți mulțumesc frumos încă o dată pentru acest cadou. Să știi că mă bucur foarte mult când oamenii îmi lasă aici la podcast într-o formă palpabilă munca lor pe care eu o cred și o consider că este munca lor de o viață. Chiar dacă cartea a fost scrisă în cât timp? O lună. O lună? Bine că nu mi-ai spus și tu că tot în 2 zile. O lună de zile. Într-o lună de zile ai reușit să scrii o carte care Cartea are... a fost gândită 20 de ani. Și trăită Și trăită, alți, da, și a fost scrisă într-o lună. Dacă ți-aș povesti cum am scris-o, probabil foarte multă lume o să zică măi lipsește o doagă. Nu Cum a lipsește. fost scrisă? Știi cine e Jerry Sargent? Da. Bun. Până la Jerry Sargent, în 2016, eu am avut o mică problemă de sănătate și am început să fac niște cure, să le zicem așa. Am fost diagnosticată cu un adenom hipofizar. Au început pierderi de memorie pe care eu nu mi le puteam explica. Până la un moment dat mi-am pierdut memoria total. Total. Nu știam cine sunt. Bine, chestia asta s-a întâmplat, îmi dădea semne de mult mai multă vreme, dar ca un om de știință am zis nu e cazul, eu mă pot controla, eu știu, eu pot, eu fac. Și în 2016, după toată această tevatură, ok, și eu acum de unde încep? Nu exista tratament în România, tratamentul exista doar în străinătate. Până la urmă am găsit tratamentul respectiv, l-am adus, am început, doar că eu nu mă simțeam bine. Am făcut niște analize de metale grele și aveam mercurul de 8 ori mai mare decât limita admisă, aluminiu, de vreo 20, care aluminiu se știa, a ajuns la creier, e clar, cadmiu și alte, și am luat-o pe toate căile. Fiind om de știință, eu nu prea cred sau nu prea credeam perioada aia, în cosmoenergie, în Reiki, da, cred în medicină chineză, că la bază sunt medic, cred în tot ceea ce... De fapt, eu cred în ceea ce pot atinge și simți. Acum, atunci? Acum fac cosmoenergie, fac Reiki, fac Ho'oponopono, fac terapie de iertare. Adică lucruri pe care nu le poți atinge. Da, dar omul se schimbă. Și hai să nu spunem că ne schimbăm atunci când ajungem la greu, ci ne schimbăm atunci când suntem pregătiți să ne schimbăm. Iar eu m-am schimbat atunci, am început cosmoenergia cu maestru, pot să-i spun numele? Bineînțeles. Andrei Cotruța. Și bineînțeles, te duci ca un om de știință. Eu nu cred în nimic, așa am plecat. Eu nu cred. Dar hai să merg, să încerc. După prima ședință de Cosmo am făcut regresii, 4. Într-una am văzut, am fost cavaler spadasin. Mă cred în stare pentru că sunt un om extraordinar de puternic din toate punctele. Pe mine nu mă poate răni nimic și dacă mă rănește 2 zile... Ca pasărea Phoenix, da, mă ridic, nu, poate plâng, beau o cafea, stau o zi în întuneric, îmi revin. Și apoi am văzut Călimar Pan scrisuri, am zis ok, în a doua regresie? Da, am zis ok, e o viață anterioară pentru că eu nu sunt scriitor, scriu lucrări tehnice, dar nu suntem scriitori. A treia, pe care o prietenă și acum, când își aduce aminte, se zbârlește toată și a zis, băi, nu se poate, am fost ofițer SS. Wow! Deci mi-am văzut până și gradele de pe umăr și uniformă și cascheta,
am văzut cum îi duceam pe toți, cum îi urcam în trenuri, cum nu aveam de unde să știu, pentru că eu am avut întotdeauna frica și reticența aia. Am fost invitată de vreo 2 ori să merg la Auschwitz și am refuzat. Nu pot. Nu pot. Și am văzut tot. Am ieșit plângând din regresie și am zis, am povestit ce s-a întâmplat. Maestrul mi-a zis, asta e. Vreau să spun că nu s-a terminat așa. Am plecat pe urmele ofițerului respectiv, i-am găsit până și mormântul. Coroană. Povestește-ne un pic exact ce ai făcut. Deci am intrat pe internet, am văzut cine a fost ofițerul, pentru că eu știam și cum îl cheamă. Și cum îl cheamă? Alfred Zimmer. Zimmer. În regresie. Da, am văzut. Mamă, ce m-am zbârlit. Am văzut tot. Chestia este, eu i-am povestit maestrului ce se întâmplă și mi-a zis oprește-te, pentru că s-ar putea să te duci să preiei absolut tot ce ai fost într-o viață anterioară și să aduci cu tine. Oprește-te. Nu că vreau să mă duc la mormânt, nu te duci nicăieri, stai acasă. Unde erai? În ce țară erai când ai făcut regresia? Aici, la în noi. România? La Acum Constanța. cât timp? 2016, 2017. Acum 8-9 ani. Da. Bun, trecem peste. Am lăsat-o așa. Eu mă simțeam din ce în ce mai rău. Un prieten foarte bun mi-a recomandat Jerry Sargent. Lucru cu lumina. Da? Hai să o încercăm și pe asta. Și m-am dus la București. Aici, la hotelul Rin, parcă se numește. 2 zile, Jerry Sargent în România. Cine e Jerry Sargent? Habar nu aveam, dar știam de la anumite persoane că tipul este foarte bun în ceea ce face, Star Magic Healing. Să încercăm. Pe drum am simțit că mă răscolește absolut tot. Nu știu, aveam deja vu-uri. Întoarce mașina că eu mă duc acasă. Nu te duci înainte. Întoarce mașina că eu vreau să merg acasă. Am ajuns. Prima seară am avut niște coșmaruri incredibile. Deci asta se întâmpla vineri seara, sâmbătă au început ședințele. La prima ședință a fost o chestie simplă, a arătat anumite vindecări, cum o doamnă și-a revenit dintr-un scaun cu rotile. Om de știință. Ok, poate să fie făcătură, am zis eu, între ghilimele. Am ieșit din ședința respectivă, în foaier era ca și cum ar fi un festival de carte. Nu era, erau câteva măsuți acolo în care erau prezentate niște cărți. Am pus mâna pe cabala, n-am simțit nimic. În momentul în care am mers spre o altă carte, Povestea Arhanghelului Mihail, m-a electrocutat. M-a electrocutat pe bune. Lângă cartea Arhanghelului Mihail, mai era cartea Arhanghelului Gabriel și încă o altă carte. Nu m-am mai putut apropia. Am simțit că mi se taie genunchii, aveam stări de vomă. Zic, ok, eu mă duc să mă întind puțin, voi continuați, eu mă duc să mă întind. Am putut să mă întind, nici n-am putut să mănânc, vomam tot. Da, stări de genul ăsta. Dar cum își explică un om de știință aceste stări? Am spus că am făcut o toxinfecție alimentară. Ca să fie mintea liniștită. Ca să fie mintea liniștită. M-am ridicat la un moment dat și am zis, ok, nu e frumos, am venit până aici, hai totuși să intrăm în ședință. Înainte să intru în ședință, Jerry Sargent îmbrățișa pe toată lumea și spunea, bine ați venit și așa. În momentul în care m-am îmbrățișat pe mine, am simțit că mă rup toată bucăți. Dar bucăți ca și celule. Te descompuneai practic în Da. multe părți. Și mi-a șoptit la ureche atât. Take care. What is bad will go on. Adică ai mare grijă, tot ce este rău va dispărea. Am ieșit
din strânsul. Eu nu suport ca oamenii să mă îmbrățișeze. Am așa o chestiune. Sunt foarte reticent. Nu că sunt antisocială, că nu sunt, dar oamenii care nu-mi sunt apropiați, nu. Nu. Ok. În momentul în care m-am îndepărtat, el s-a uitat așa la mine și a spus: ești pregătită? Doamne Dumnezeule, de ce să fiu pregătită? Că, stai că eu am venit aici doar din curiozitate. Cum la fel și cosmoenergetic, a fost tot curiozitate pentru mine. Pentru că eu oricum nu credeam. Dar am zis, hai mă treacă, o facem și pe asta. Acum mai băgat în filmul ăsta, spunem până la capăt. Bun. S-a terminat ședința, să mă duc din nou la cărți. Îmi doream foarte tare cartea, nu știu de ce. În cartea respectivă a Arhanghelului Mihail și nu numai a Arhanghelului Mihail, era și povestea lui Metatron. Știi cine e Metatron? Iar eu am o chestie legată de absolut ce înseamnă creație. Iar Metatron a fost unul din acei arhitecți care au făcut mici adăugiri în lumea asta. Și am zis, măi, mi-o doresc. Nu am putut să ating cartea respectivă sub nicio formă. Deci nu am putut să o ating. În seara, în noaptea aia, tot răul și tot... Eu nu cred în ea, în rai și iad. Dar nu cred. Eu spun că aici pe pământ este totul, ne ducem, plecăm înapoi la copacul vieții, ne întoarcem din nou pentru o altă experiență. Așa cred eu. E opinia mea și acum nu trebuie ca toată lumea să creadă și să fie la fel. Dar eu cred că după ce noi plecăm de aici, cu tot bagajul adunat în viața asta, ne ducem înapoi la copac, acasă, lăsăm totul și venim din nou. Să culegem. Să culegem. Frumos. Ne întoarcem înapoi, o luăm de la capăt și tot ceea ce n-am putut trăi în viețile anterioare și ceea ce nu am făcut, o facem. Sau lecțiile, sau învățămintele ce trebuia să le facem sau să le preluăm, o facem din nou. Și din nou, și din nou, și din nou, până ne învățăm lecția sau până ajungem la exact acolo unde trebuie. Eu nu cred că pe pământ vin alte și alte și alte suflete. Cred că tot noi venim. Cred eu. Bun, trecem peste asta. Aș vrea totuși, Gloria, să-mi spui că în seara aceea a ieșit tot răul. Nu a ieșit nimic. Se pregătea. Ok. Deci, la fel, deci tot răul și tot, nu știu, ți-am spus, eu nu cred în ea, dar noaptea aia m-au tras în cel mai negru hău. Se mai numește noaptea întunecată. Noaptea întunecată, mi-a mai zis cineva treaba asta, de fapt este pregătirea înainte de ceva să vină. Cu zâmbetul pe buze. Da. Ceva să vină, n-a fost ok. Da, așa este. M-am trezit dimineața, am încercat să vorbesc cu Jerry. Jerry s-a uitat la mine și mi-a spus doar atât. Pregătită? Doamne, iartă-mă, de ce pot să fiu pregătită? Doar că eu urma, deja simțeam că nu o să mai am voce. Am țipat foarte mult în noaptea aia, m-am zvârcolit. A mai fost o singură ședință în dimineața aceea, a spus, eu îmi doresc cartea neapărat, sub nicio formă. N-am putut să mai iau cartea, am zis, ok, treacă, meargă. Ne-am luat, rămas bun după ședință, în mașină, spre Constanța. Când mă întorceam acasă, am simțit la un moment dat o durere foarte mare de cap. Tot capul. Și când am încercat să zic, au, m-a lovit foarte tare în piept, nu neapărat inimă sau plămâni sau ceva, aici. Și am încercat să respir, pur și simplu mi s-a tăiat orice fel de... Știi cât a durat asta? 3 săptămâni. Durerea continuă de cap? Nu, blackout. Aoleu.
În momentul în care a fost durerea de cap și durerea în piept, a intervenit blackout. Total. 3 săptămâni am stat într-un fotoliu. Și acum acel fotoliu este, chiar dacă ar fi să se întâmple ceva, să schimb mobilierul în casă, acel fotoliu nu va pleca niciodată. Am stat 3 săptămâni într-un fotoliu, am fost hrănită, am fost ajutată să merg la baie, eram legumă. Nu puteam deschide gura, nu puteam clipi, nu știu dacă dormeam, nu mi-a povestit nimeni niciodată, pentru că toată lumea a fost într-un șoc din ăla, au spus, bun, ce facem acum? Deci asta se întâmpla în februarie 2020. Înainte de ziua mea sau... Știi că ți-am spus că sunt trecută pe acte în 2002. Înainte de ziua mea, pur și simplu m-am ridicat și am spus, bun, și eu ce fac acum? Mi-am revenit. Știi ce mi-a spus Sargent în momentul în care i-am scris după treaba asta? Gloria, tu știi povestea cu paharul? Un pahar când este plin, până la refuz. Cum mai poate primi informație? Sau cum mai poate face? Trebuie să-l golești, nu? Tu te-ai golit. Așa. Eu nu am avut o copilărie foarte ușoară. Am plecat la vreo 5 ani și jumătate într-un internat și am ieșit de pe la vreo 23, după ce mi-am terminat studiile, și am adunat destulă informație, și mai bună și mai puțin bună, și copilărie și așa. Ei, eu toate acele informații, tot timpul aveam o stare din asta de angoasă. Dacă cineva mă supăra sau așa, imediat sau adunam, eram între lumi. Ori dădeam afară, ori adunam și mai mult. Asta cu Jerry Sargent a făcut să dau totul afară, dar tot. Am mai plâns vreo câteva zile până am refulat tot și am spus, bun, și eu în ziua de astăzi, de acum încolo, ce voi face? Eu nu mai îmi doresc nici să fiu medic, nu-mi doresc nici să mai fiu designer, nu-mi doresc nimic, eu ce fac? Și răspunsul a venit așa. Pune mâna și scrie. Gloria, îți mulțumesc foarte mult și te felicit că îți dai voie să iasă din tine partea autentică și să explici cu atâta blândețe parcursul acesta, care este unul provocator, dar care sigur are o intenție clară și utilă. Eu sunt sigură că foarte mulți oameni au trecut prin chestia asta, doar că le e teamă sau rușine să povestească. Eu sunt sigură. Toți avem suisuri și coborâșuri în viață, și doar că oamenii încă se tem de judecată. Nu? De judecata lor cu ei, în primul rând. Eu sunt cel mai mare critic al meu și asta recunosc. Poate că ceilalți, dacă mă judecă, nu mă supăr atât de tare, dar eu încep în oglindă. Mai spunea cineva, vorbești cam mult singură, tu cu tine. Da, noi două ne certăm, noi două ne aplaudăm, noi două seara. Bravo, ai mai făcut o faptă bună. Da. Gloria, da, știu că mi-ai spus înainte de podcast că tu te-ai născut într-un loc, pe o dată, și ai venit în România și ai fost trecută pe altă dată. Da. Poți să-mi povestești un pic, te rog? Nu știu dacă e ok de povesti chestia asta, pentru că eu nu prea spun, nu neapărat de rușine, nu mi-a fost rușine niciodată, nici de... Toată lumea mi-a spus că am venit dintr-un păcat. Două religii diferite, musulmani și evrei, și tot timpul am ținut ascunsă. Bine, eu am și aflat foarte târziu treaba asta. Foarte târziu. Am aflat undeva prin 2018, 2018. Probabil Atunci ai aflat ce? Că te-ai născut... Că m-am născut, că am fost adoptată, că... Wow! Ți-am spus, sunt foarte multe de povesti și cred că n-am mai terminat. Emisiunea ta ar ține probabil o veșnicie.
Da, pe mine m-au adus în țară. Am fost adoptată. Am aflat foarte târziu. De fapt, eu am fost un copil foarte neiubit, foarte nedorit. Bunicul meu a lăsat o scrisoare în care am aflat anumite chestiuni. N-am crezut neapărat scrisoarea respectivă, doar că înainte să moară mama mea adoptivă, care avea niște probleme, nu de sănătate neapărat, cu anumite substanțe, să le spunem, avea ieșiri. Și spunea tot timpul: îmi pare rău că nu te-am lăsat în acel gunoi să mor de foame, îmi pare rău că te-am adus aici. N-a fost... Înainte să moară, spunea anumite chestii. Eu am fost un copil care mi-am dorit foarte mult să reușesc, dar nu din prisma mea, că îmi doream eu să reușesc, ci să le arăt celorlalți că pot. Mi-am dorit foarte mult școala de arte de când eram mic copil. Am simțit că sunt un om făcut pentru așa ceva, să desenez, să scriu, să pictez, să fac mulaje, absolut tot ce ținea de arte. Am terminat liceul de silvicultură, dacă poți să-ți dai seama, pentru că și acum, deși mă controlez foarte bine, am fost un copil dislexic. Se dorea foarte tare ca eu să ajung un mare învățat, dar la liceul de pedagogic nu s-a putut intra pentru că eram dislexică și atunci, ca și o pedeapsă, am fost trimită la liceul de silvicultură, unde erau 1800 de băieți și vreo 6 fete, dintre care și eu, tunsă scurt, scoși cercei din urechi, sistem militar. Am terminat liceul și am crezut gata, pot să merg la Academia de Arte, că nu. Am fost trimisă la Brașov, la Facultatea de Silvicultură, după care de acolo am fugit. Nu te mai puteai înțelege, eram oricum un copil foarte libertin și toate chestiile astea. Și apoi am terminat o parte a psihologiei, după care mi-am dat toate diferențele și am ajuns medic, psihiatru, da, sunt psihiatru de meserie. Am ajuns la Poarta Albă, într-un sistem închis, n-am putut face față, m-am mutat la Palatul Mare, la spital nu am putut face față și am zis, bun, în momentul ăsta, cred că e momentul, sau în acest timp, ar fi cazul să mai faci ceva și pentru tine. Și așa am ajuns la Academia de Arte, pe care am făcut-o doar pentru sufletul meu. Ca mai apoi să ajung la Academia de Navigație, să ajung ofițer, să fiu ofițer medical, cum ar zice cineva, paramedical officer, dar tu ești pe tocuri. Un alt fel de... Da. Ca o mică concluzie la ceea ce mi-ai spus, eu aș putea numi că tu ai spus așa: nu merită să abandonați un diamant. Și cumva de acolo dorința de a dovedi că ai capacitatea să oferi proprietățile unui diamant te-a dus în punctul în care astăzi strălucești așa cum meriți. Spune da. Nu știu dacă e chiar așa, doar că întotdeauna mi-am dorit să le arăt, în primul rând, celorlalți. Știi și tu, un copil care își dorește toată viața să facă pe plac celorlalți și nu aude nici măcar o dată un bravo, înseamnă că nu e destul de bun. E așa? Când ești... Acum nu mai cred acest lucru, dar atunci așa credeam. Nu sunt destul de bună, nu sunt pregătită, nu pot face față. Mai aveam la vremea aia și un unchi, o rudă foarte îndepărtată de a mamei mele, care tot timpul mi-a fost un fel de mentor, dar și un fel de gardian. Dar un gardian gen gardian de închisoare, nu gardian gen înger. Și ca orice, nu știu, student, ca orice, sau adolescent, student sau tânăr, îți dorești să experimentezi, să vezi viața cu alți ochi,
să faci ce face orice tânăr. Eu nu am putut. Eu trebuia tot timpul să-mi văd de școală, de drumul trasat de ei. Asta vei face și asta vei face și asta vei face. Iar în momentul în care am ajuns pe la vreo 35 de ani, am zis stop. De acum asta voi face. Ce vreau eu voi face. Și toată lumea s-a împotrivit. A zis, cum așa? Tu crezi că ți se îngăduie să faci ceea ce vrei tu? Păi stai puțin. Trebuie să am și eu, ok, nu mă voi căsători cu cine sau nu voi face asta. Bun, dar vreau să trăiesc și vreau să scriu. Asta a fost interzisă, sub nicio formă. Nu ai dreptul să scrii. Ferească Dumnezeu să iasă vreo chichiță din familia asta. Ok? Bun, mai aștept. Sunt câteva secrete în carte. Sunt. Și abia aștept să le aflu. Sunt câteva. Gloria, spune-mi, te rog frumos, dacă tu în dimineața vieții tale, pentru că nu ai putut să primești pace și iubire și ai văzut cât de dureros e să nu primești aceste lucruri, acum le dai din toată autenticitatea ta mai departe, ca oamenii să înțeleagă că pacea și iubirea sunt elementele fundamentale pe care noi oamenii merităm să le trăim? Cărticica aia ce-o ții tu în minte, cărticica între ghilimele. Da, mica cărticică. Mica cărticica. Iubirea primează. Din toate punctele de vedere. Chiar dacă noi ca oameni venim din anumite medii și poate nu primim ceea ce merităm, ceea ce sufletul nostru cere, în acea cărticică lumea o să descopere iubirea primează. Nu religie, nu graniță, nu nimic. Nu lăsăm pe nimeni să ne spună vreodată ce avem dreptul sau ce ne spune sufletul sau conștiința să iubim. Nu lăsăm pe nimeni. Noi alegem bine sau rău, pentru că nu întotdeauna ce credem noi că e bine pentru noi chiar este bine. Dar eu întotdeauna am spus, Doamne, să fie pentru binele meu cel mai înalt, chiar dacă nu duce în mintea mea, nu duce pe un termen foarte lung, pentru că, până la urmă, și planurile noastre de viitor, zic eu, sunt făcute în așa fel încât ori să fie un învățământ, lecție, da? Ori să fie pentru a crește, pentru a ne deschide, pentru a ne face mai buni. Și eu spun că, în primul rând, iubirea de aproape. Asta cred că e cea mai important. Să nu mai judecăm, să nu mai, chiar și persoanele acelea care ne-au făcut rău. Bun, asta cu iertarea vine în timp. Dacă poți să ierți, dacă nu poți să ierți, pentru că și eu ca persoană nu pot să iert pe toată lumea pentru tot ceea ce mi s-a întâmplat în decursul acestor 40 de ani. Doar că în primul rând m-am iertat pe mine, că nu am fost destul de puternică să spun nu. Eu nu vreau așa. Iar după ce ne iertăm pe noi și pe cei pe care îi putem ierta, alte și alte căi se vor deschide. Iar mai e o chestiune pe care eu o spun mereu în carte. Să dăm la o parte tot ceea ce înseamnă frici. Cu iubire și cu deschidere putem fi oameni adevărați sau suflete adevărate. Că de fapt asta și este. În decursul acestor ani am învățat foarte mult din Cosmos și din absolut toate terapiile astea pe care le-am făcut. Și hai să spunem, nu terapii medicale, să le zicem terapii alternative. Iubirea pentru noi suflete, iubirea pentru sinele nostru divin. Asta e cea care, dacă tu te iubești pe tine însuți, din prea plinul tău vei da tuturor.
Dar dacă tu nu te iubești pe tine, nu ai ce să dai în jurul tău. Întotdeauna dăm exact ce este în noi. Am văzut că ai venit Am câteva pregătită. notițe pentru că și, de fapt, toată lumea după o anumită vârstă mai uită. Da, se spune că noi ca scriitori nu avem dreptul să uităm, dar avem dreptul să ne notăm. Ce frumos, da. Sunt tare curios. Ce ți-ai scris? Ce pe mi-am el? scris eu acolo, aș vrea să dezvălui foarte puține lucruri, pentru că dacă m-aș apuca să discut absolut tot ce tratează cartea, bun, aș putea să vă spun așa, cartea tratează iubirea în primul rând. Cum putem trece peste... Sunt câteva terapii în carte și de respirație și de intrare în subconștient. David, unul dintre personaje, este un ofițer al unui grup dintr-o altă țară, să spunem așa, care este specializat în psihoterapie și în psihopatologie și în psihanaliză. Și o ajută pe Marta, personajul principal, caracterul principal, să treacă peste anumite frici și momente în care ea se simte sfârșită. O să regăsiți acolo în carte, iar taine ale... Nu știu, știți ce înseamnă... A fost cineva vreodată la Iznic? Ca să vă spun... Hai să încep cu începutul. Poate o să mă credeți, poate nu. Cartea a fost dictată. Mi-a fost dictată. Ok. Eu știam Cartea mi-a fost dictată. lucrul ăsta, dar e bine să-l știe și ascultătorii. Cartea mi-a fost dictată în aproximativ, să zicem, o lună de zile, în care eu dormeam câte 3-4 ore, vreo 70 și ceva, chiar 80 de ore, că toată lumea se mira, cum naiba nu am ajuns un zombie. Aprindeam lumânări în casă, sau mai bine zis în locul unde scriam, către Metatron, Sandalfon și Gabriel și pe țigașe parfumate pe care le-am găsit pentru acești arhangheli și scriam în continuu. După câteva ore de somn, acele 2-3 ore de somn, mă trezeam și nu mai minteam absolut nimic. Dar nimic. Deci era... Apoi intram ca într-o transă, să spunem, și scriam din nou. Dar scriai în continuare. În continuu. Nu. Scriam. Da, eu știu că scriai, adică înțeleg. Scriam nu. Cu pix și hârtie am aproape 2000 de pagini scrise. Eu pot înțelege asta, însă mi-ar plăcea să știu dacă exista de fiecare dată o continuare. O continuare. Pentru că dacă tu afirmi că eu nu mi-amintesc ce am scris, dar urmează ca în seara aceasta să pun lumânările, bețișoarele și să mă apuc de scris, pot avea nu garanția, dar pot să știu măcar că vine în completare? Nu știam nimic. Eu pur și simplu intram într-o transă și scriam continuarea. Mă trezeam, citeam și nu-mi venea să cred. Să-ți dau câteva exemple? Te rog. Nu știu, poate... Nu știu câte persoane au fost în Turcia. Eu până 2020 nu am călcat în viața mea în Turcia, nici măcar ca turist. Nu a fost pentru că nu m-a trecea ideea. Nici măcar nu mi-a plăcut. Dar noi nu le-am spus oamenilor că tu ai fost în Turcia până acum. Ok. E un Nu, prilej. E un prilej. adevărat. În carte, povestea de dragoste este o poveste de dragoste dintre un evreu, Marta, și Omer, care este musulman, din Istanbul. Se întâlnesc pe aeroportul din București și de acolo o întreagă tevatură. Bun. În paginile, să zicem, după pagina 100-200, apare Iznicu. Știe cineva ce e Iznicu? Lăsați în comentarii dacă știți. Așa. Bine, fără să intrați pe Google, pentru că eu nu am avut curajul să intru pe Google, dar pe cine am întrebat îmi spunea așa, fiind oameni de port.
Există Izmit, există Izmir, dar nu există Iznic. Există Iznic și știți ce e Iznicul? E Nicea. Cine știe ce e Nicea? Consiliu unde toate cărțile sfinte care era Ioan, Luca, Marcu, Matei, nu știu că nu mă pricep. Așa. Acolo, deci la Nicea s-a făcut consiliu. Și Iznicul este Nicea, da. Bun, și dacă această carte a fost scrisă în urma puterii tale supreme de concentrare, în care ai intrat într-o transă, spune-mi cum a fost momentul în care, Am terminat de scris. Da? te rog, Știam că o să mă întreb chestia asta. În momentul în care se termină cartea, era undeva la sfârșitul lunii aprilie, cred că, sau aproape de sfârșitul lunii aprilie. În seara respectivă am știut, nu mai pot să mai scriu. Ajunsesem deja, eram într-o stare din aia, mai aveam puțin, ajunsesem la vreo 38 de kilograme. Nu puteam să mănânc, nu puteam să mă alimentez, scriam. Și noaptea aia, după ce se termină, nu știu, parcă ultimile 3 sau 4 ultimele 3 sau 4 pagini. pagini, Ok. da. Bine, la mine în caiet arată altfel, la mine în caietele mele, ca orice, am scris pe caiete studențești de 100 și ceva de pagini, caiete mari. Știți ce mi s-a spus? Tot așa prin... Ok. Pentru moment e de ajuns. Cu toate că tu simțeai. Că mai e. Nu, tu simțeai că... Că vine sfârșitul cărții. Exact, Da, că pauza cărții sau sfârșitul. Dar eu știam că mai e, că merge mai departe. Pentru că ceea ce urmează, dacă ar fi să dau câteva indicii din următoarea carte, urmează portaluri, Wow, urmează războiul dintre bine și rău, mamă. în care sunt angrenate foarte multe agenții. În cartea asta sunt doar câteva agenții. Agenții, când te referi la agenții, te referi la... SRI, Mossad. Ok, am înțeles. Aici sunt doar Deja existente. Da, doar câteva agenții, doar că în următoarea carte, și aceste agenții acum luptă pentru bine în cartea asta, dar în următoarea carte se împart în lupta dintre bine și rău, pentru că urmează o nouă ordine mondială. Dar tu ai început să scrii deja? Da, sunt la aproape 900 și ceva, deja știu că vor fi vreo 1000. Să înțeleg că iar intri în transă? Da. Doar că de data asta, de vreo 3 ani de zile, am început să fac pilates, yoga, Da. așa, și am început să-mi iau mult mai multe frecvențe cosmoenergetice care să mă ajute să intru într-o altfel de transă. De data asta vreau să văd, vreau să primesc informația direct de la sursă. Să pot să ajung, să discut, să-mi primesc ideile și nu numai ideile, să pun întrebări și să aștept răspuns. Cu alte cuvinte, să nu mai fie o formă de monolog, ci un dialog. Da. Se pare că, din ce îmi spui, acum faci lucrurile mult mai conștient Da. și, bineînțeles că beneficiezi și de alte resurse, unelte, în a scrie. Eu te felicit foarte mult pentru ceea ce faci. Este incredibil cum îți găsești puterea de a scrie. Sunt convins că această carte va schimba multe... Pacea, mi-o doresc. Pacea și să lăsăm granițele și religiile și absolut tot ce ține iubirea și de noi înșine și de aproape. Și iubirea aia între două persoane, că e feminin și masculin, că sunt comunități, nu am nimic, Doamne ferește, împotriva comunității LGBT, chiar îi iubesc și chiar... Doar că noi nu discutăm de anumite persoane, de iubire. Noi discutăm de iubirea pentru
tot pământul ăsta. Și nu numai pe pământ. Dacă noi, nu sunt eu atot cunoscătoare în lumea asta, dar eu nu am cerut absolut niciodată nimic universului, am spus mereu. Sunt recunoscătoare și mulțumesc pentru tot ceea ce mi se dă. Iubire și recunoștință. Atât. Cred că dacă noi am fi puțin mai deschiși și ne-am iubi noi pe noi sau noi pe ceilalți mai mult decât atât, cred că tot ce e rău pe lumea asta, că e război, că e foamete, că s-ar termina. Dar această carte este cotată cu 5 stele. Pe Amazon. Pe Acum Amazon. cred că sunt 4,8. În 2022-2023 a fost pe locul întâi pe Amazon pe America. În Barnes & Noble. Bun, asta înseamnă că ea este redactată și în engleză, nu? Cartea se găsește pe piață în 3 limbi, turcă, în primul rând română, că în română a ieșit prima dată, turcă și engleză. Ea să spunem, se vinde. Nu știu dacă se mai vinde la ora actuală în ediție tipărită și în celelalte limbi. În română se mai găsește în ediție tipărită, în ediția e-book se găsește în toate limbile. Română, turcă. Mi-am dorit foarte mult și în limba spaniolă, dar pentru un moment am spus să o lăsăm, pentru că de anul viitor îmi doresc o colaborare cu Librisul pentru o altă paginație și pentru o altă copertă. Podul va rămâne, pentru că podul face legătura între lumi, doar că aș dori să schimb puțin culoarea și designul și mi-aș dori să o împart în două. Vin foarte multe comentarii de la persoane care au citit-o și mai ales de la oameni dragi și spun: Gloria, cartea este foarte grea, cartea are aproape 1,3 kg. Dar e destul de comod, eu o văd foarte utilă. Mi-au spus că este o carte foarte grea de ținut seara înainte de somn. Adică dacă... Ăsta e și motivul să o citești mai repede. Da, e bună asta, da. Ok, da. A fost gândită. A fost gândită, da, îți cade din mână, te-a adormit imediat. Zic, e o glumă, bineînțeles. Gloria, dar crezi că această carte va rămâne doar sub formă scrisă sau va sta și la baza altor mijloace mult mai mari? Cum ar fi filmul? Cum ar fi teatru? Să spunem așa, s-a început un proiect în 2000, am povestit chestia asta că nu mai știu. În acest podcast nu. Nu? Ok. Da, în acest... Da. Eu am fost peste tot în afară, deci am ajuns să umblu cu cartea asta în Toate colțurile lumii. Da. Iar la turci am făcut festivaluri, foarte multe. Și toată lumea mă întreba, bun, dar și un film, turcilor, după cum știți, turcii nu citesc, acum să fim serioși. Nici românii noștri nu o citesc, sau nu citesc în general foarte mult. Doar că turcii nu prea citesc deloc. Și mai ales când văd o astfel de carte sub nicio formă. O să întrebe unde e filmul. Unde, da. Și în 2021 s-a făcut trailerul sau trailerele cărții, pentru că noi ne pregăteam de film. De fapt, noi ne pregăteam de o miniserie de 10 episoade și găsisem deja câțiva sponsori, plină pandemie, știți și voi. Și din păcate nu s-a mai concretizat, s-au făcut trailerele, s-a făcut gală care a adunat dintre cei mai importanți oameni pe care am putut să-i văd atașați, prieteni foarte buni de la NATO, prieteni foarte buni de la ONU, au venit atașați de la mai multe consulate, oameni din cultură din Istanbul și Ankara, oameni de cultură din Israel au venit, oameni de cultură și din România, de la Centrul Cultural Român. Consulatul României la Istanbul a venit, foarte multă lume a venit, deși în timpul pandemiei în Istanbul nu aveai voie să faci o adunare mai mare
de 60 de oameni, au fost vreo 110, așa. Și ni s-a dat de la Ministerul Sănătății de acolo, pe o durată de 3 ore. Gala s-a ținut la Radisson Blu, Sultan Ahmed, un hotel pe malul Mării Marmara, o locație splendidă. Și oamenii au venit, s-au bucurat, au stat aproape 5 ore și am spus, hai să începem, să facem planuri pentru viitor, atât pentru carte, cât și pentru miniserie. Am spus, da, ok, începem, așteptăm să se termine pandemia și începem. S-au făcut trailerele, a fost superb, pentru mine o experiență ce nu am trăit-o niciodată, recunosc cu mâna pe suflet și le mulțumesc tuturor, de la actori, de la personalul care m-a ajutat, la regizor, la avocatul consulatului de la Istanbul, la absolut toată lumea. Pentru mine a fost mană cerească, pentru că eu în acea vreme nu vorbeam o boabă de turcă, acum o vorbesc, și nu mai că o vorbesc, o mai și scriu, una dintre limbile pe care le vorbesc. Iar în 2022-2023, când s-a terminat cu adevărat pandemia, a început războiul din Ucraina. Și asta ne-a dat toate planurile peste cap, pentru că tot ce am făcut eu în Turcia, și nu numai în Turcia, și festivaluri, și gală, și trailere și tot, a fost făcut cu ajutorul companiilor noastre, au fost sponsori principali, s-au cheltuit o grămadă de bani, iar când a venit războiul și acei sponsori pe care aveam și companiile noastre nu au mai putut să facă față cheltuielilor și proiectul s-a oprit. Din păcate, da. Însă planul este același. Planul este același și eu sper să se termine foarte repede tot acest, să zicem, că nu este un tărăboi ceea ce se întâmplă, dar aș vrea să se termine povestea între Gloria Stein, scriitorul, și fosta editură, pentru că eu vreau să încep cartea să o reeditez și să o readuc și să o cum am mai spus, să revină pe piață. Plus de asta încerc să găsesc un avocat foarte bun în drepturi intelectuale. Dacă cineva cunoaște și ne poate da o mână de ajutor, un avocat specializat în drepturi de autor, ca să pot să duc povestea asta la bun sfârșit. Și Ce să facă? Dacă dăm de el, ce să facă? Să te contacteze unde? da, Pe să Facebook, mă contacteze pe pe Facebook sau prin tine, sau dacă e, pot să las un număr de telefon sau un link este suficient. Sau un link este suficient. Un link este suficient către profilul tău de Facebook sau da, un profil, sau Instagram sau Instagram, pentru că altfel da, ok. te sună mult prea mulți avocați. Asta și o tai tu la montaj. Nu am de ce să tai. Nu am de ce să tai absolut. Știi, aici naturalețea e întotdeauna Da, la ea acasă. uite, eu nu mă pricep la chestiuni de genul și... Nu de-aia sunt eu aici. Da, așa, mulțumesc. Și eu îți mulțumesc foarte mult. Dar eu tare sunt curios. Vrei să facem accept să facem pentru o secundă schimb de... Nu, că sunt deja am povestit ce era. Da? Deci nici am mai avut... Știi de ce? Atunci mă pot uita, te rog frumos? Te rog frumos. Nu, deja am discutat din ele. Mie mi-era foarte teamă că eu la un moment dat o să mă pierd în idei. Cred că ți-am spus de la început. Mie mi-a fost foarte teamă de o emisiune în România. Pentru că, în primul rând, este țara mea, pe care eu o iubesc la nebunie și pentru care am un respect deosebit și mai ales și pentru oamenii de aici. Și mi-era teamă să nu o dau în bară, să spun ceva ce nu ar trebui. Și am zis, mai bine să-mi fac niște notițe, dacă uit un cuvânt, măcar să știu despre ce e vorba. Gloria. Zi, ce ai găsit? Nu am găsit exact ce ai avut în mână, am găsit. Așa. Te felicit în primul rând pentru că spui cu zâmbetul pe buze, mie mi-a fost frică și eu cred, ca simplu om, că primul lucru ca să scapi de o frică este să o comunici. Da. Iar tu ai făcut lucrul acesta și eu te felicit pentru că știi, sunt foarte mulți experți care vorbesc, sunt foarte mulți oameni de știință care vorbesc, este internetul plin și îi felicităm și le mulțumim tuturor celor care lasă informații educative. Însă eu consider că un lucru ar trebui să stea la baza tuturor informațiilor și acela să fie autenticitatea și curajul de a fi cum sunt. Da.
Iar tu reușești să faci lucrul ăsta. Mulțumesc. Te felicit pentru asta. Abia aștept să văd și filmul. Ok. Și sincer îți spun că consider că această carte are așa un parfum artistic, motiv pentru care mă văd undeva într-o sală de teatru și să Poate îl văd. faci parte din proiect? Cu siguranță voi face parte din proiect, având în vedere că poate doar l-am implementat în gândirea oamenilor, e suficient să și-l dorească și sigur el va prinde și formă. Îți mulțumesc și sunt tare curios să știu acum de la tine. Ai avut atât de multe ocazii să vorbești în afară despre tot ceea ce faci și în România, așa cum ai spus, ai avut o teamă de judecată sau de orice altceva. Cu toate astea, lăsând judecata la o parte, ce mesaj ai tu pentru oamenii noștri frumoși? De acasă, poate. Să fie ei înșiși. Nu ascultăm nici de stânga, nici de dreapta. Da? Aici mă refer din punct de vedere politic, Doamne ferește, nu sunt genul. Nu ascultăm. Facem întotdeauna ce ne place. Cineva foarte drag mie, că mie îmi place să dau tot timpul, cineva foarte drag mie îmi spunea tot timpul: Gloria, mâncăm ce ne place, iubim ce ne place, atâta timp cât nu ne face rău. Așa și eu. Faceți întotdeauna ce vă place, cum vă place, când vă place. Pur și simplu nu contează, atâta timp cât nu ne dăunează. Nu mai țineți cont de judecata oamenilor. Mai e o vorbă, gura lumii nici pământul nu astupă. Vedeți-vă frumușel de viață. Vreți să deveniți scriitori, deveniți. Nu așteptați ca mine 20 de ani pentru că ar fi păcat. Vreți să ajungeți astronauți. Academia din Constanța poate fi un mijloc foarte, și apoi mastere și mai știu eu ce. Orice în lumea asta e posibil. E de ajuns doar să-ți dorești. Și dacă îți dorești și e pentru, să nu uităm asta, și dacă e pentru binele tău cel mai înalt și sinele tău divin spune adevărat, vei ajunge absolut acolo unde îți dorești. Sub o formă sau alta. Universul lucrează pentru noi. Dar cum lucrează pentru noi? E de ajuns să ne dorim și să muncim pentru asta, iar Universul vine în ajutorul nostru. Eu așa cred. Îți mulțumesc și vreau să te întreb, ca ultima întrebare din acest podcast, ce se află între două lumi? Noi. Noi ne aflăm între două lumi. Întotdeauna vom fi între două lumi. Ce ne dorim și cu ceea ce trebuie să facem în concepția unora. Noi și fricile noastre suntem între două lumi. Noi și dorințele noastre, tot între două lumi. Noi și absolut tot ce ne înconjoară. Aș vrea să merg nu știu unde, dar totuși, tot între două lumi ești. În momentul în care vom descoperi că facem parte de aici sau de aici, atunci vom fi într-adevăr întregi. Dar până atunci nu vom fi niciodată întregi. Tot timpul vom fi cam așa. Gloria, îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu pentru invitație și mulțumesc în primul rând pentru faptul că am fost prima dată la tine. Și mulțumesc și prietenilor care m-au adus aici, știu ei cine sunt, și cărora le mulțumesc și pentru curajul și inspirația și faptul că stai liniștită, nu o să ți se întâmple nimic. Și dacă o să fie ceva care nu o să stai liniștită, întotdeauna, nu neapărat teama, e vorba de oamenii și de românii noștri care nu aș vrea
să înțeleagă greșit. Da, cartea este despre pace, da, cartea este despre iubirea necondiționată în primul rând. Și da, citiți cartea, descoperiți-mă pe mine ca și scriitor, nu contează nici povestea mea de viață, nu contează, contează doar ceea ce scriu și contează mesajul cărții. Iubiți-vă și atât, nu granițe, nu religii, nu bătăi de cap, nu, doar iubiți-vă și atât. Gloria, îți mulțumesc. Totodată mă uit la acest cadru și spunem și mulțumesc Claudiei Comnea, care a făcut posibil acest minunat podcast. Îi suntem recunoscători. Dragilor, vreau să vă spun că această temă între două lumi cumva mă duce cu un gând puternic la a fi între gând și acțiune. În momentul în care gândul nostru este același cu acțiunea, poate că ne găsim mai ușor calea care să ne aducă pe drumul pentru care noi am fost puși în această viață. Eu sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, ne vedem în fiecare zi de marți și sâmbătă la ora 20 cu podcast pentru suflete și la ora 21 cu matematica divină a sufletului. Până data viitoare, vă rog să intrați pe Amazon sau să intrați în descrierea acestui clip și aveți un link acolo către Gloria, unde puteți să puneți întrebări despre carte, pentru că să știți că este un mijloc care ne poate învăța foarte multe lucruri despre noi cu multă iubire. Vă mulțumesc pentru atenție, pe curând! Podcast pentru suflete se naște din dorul de acasă, din locul unde tăcerea vorbește mai adevărat ca omul. Acolo, lumina nu vine din cer, ci din clipa în care ne iertăm. Totul e în noi, și steaua, și abisul, și drumul, și cel care pășește. Nu există distanță între cer și inimă, ci doar uitarea că sunt una. Când alegem să facem bine, nu schimbăm lumea, o amintim. Fiecare faptă curată aprinde un soare, fiecare cuvânt din inimă creează sens. Și poate ăsta e darul nostru, să fim o lumină în mers, o respirație de Dumnezeu.